Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi mă joc Charlie the Stack pentru că a fost șters. Știți ce că în august 2024 se va relansa pe toate telefoanele, pe iOS, Android, Charlie the Stack. Eu l-am luat de pe Google, eu vă zic să nu vă luați de pe Google că vă poate virusa telefonul. Fac asta pentru voi și și mi-am luat mod pe Charlie the Stack pentru că vreau să vedeți. Deci singurele care le pot eu, asta pot doar ăsta. Ăsta. Asta. Hey. Se dă la mine. Mai pot să fac asta. Mai, zic că eu le-am colectat pe toate, dar nu pot apăs pe ru și nimic. Da, cam atât am văzut că episodul ăsta, da, știu că e scurt, dar doar prezentat tot ce vă dă dacă vă instalați de pe Google, dar vă zic eu nu deloc. Și dacă vă instalați Charlie the Stack, poate să fie unul cu o poză neagră și după aia scrie în arabă și dacă intrați poate să vă viruseze telefonul și asta fac doar să vedeți cum arată Charlie the Stack. Și na, pa, pa!